Dragi prieteni, vreau să invit acum în scenă, în fața dumneavoastră, un interpret care, nu știu cum se întâmplă în ultima vreme, e tot mai rar printre noi, tot mai rar la spectacolele noastre, din păcate, și nu-i înțelegem supărarea, deși este tot atât de mult îndrăgit, iubit și așteptat de către public, cum era așteptat și acum 10 ani, și acum 20 de ani, și acum 30 de ani, pentru că domnia sa cântă de hăt niște ani, era interpretul îndrăgit al părinților noștri, al bunelor noștri. Eu doresc din toată inima ca să-i treacă supărarea și să vină tot mai des printre noi. Ușile evantaiului folcloric îi sunt deschise, oricând îl putem găzdui la această emisiune. Acest interpret, sunt sigură că și dumneavoastră îl așteptați, este Teodor Negare. Mulțumim, mulțumim familiei Tălâmbuță că l-a adus din nou printre noi. Teodor Negare. Vă mulțumesc, dar m-ați emoționat puțin. Vreau să spun că nu depinde de timp mult. Pe aceste două măicuțe le cunosc foarte bine personal. Nu odată am fost în ospeție și vreau să le mulțumesc din numele tuturor artiștilor pentru așa o fiică cum este Larisa și așa un băiat compozitor, acordeonist, talentat cum este Ion Tălâmbuță. Dar vreau și să nu trec de Badea Volodea, tatălui Ionic, că tot este, de mame s-a vorbit, dar de tază despre noi nu prea să vorbești. Vreau să-i aplaudați și domnul, este undeva acolo. Ionic, nouă dată m-a întrebat, măi Toadre, adem pe la mine, oare ce mai face mama? Așa și se cheamă cânticul pe care vă l-o interpreta pentru toate măicuțele și îndeoseb pentru doamna Valentina și doamna Olea. Ovo, frunza iarăși carama. Ovo, ploile au căzut de-a valma. Ploile au căzut de-a valma, măicurița mea. Oare ce mai face mama, măicurița mea? Ovo, măiculița mea bătrână, of, of, cum mai merge la fântână, cum mai merge la fântână, măiculița mea, cum mai ține furcă-n mână, măiculița mea. De acasă, măiculița mea, frunza-n pom era mai deasă, măiculița mea. Thank you.
ajunge sănătate, măiculiță mea. Să le dovedești pe toate, măiculiță mea. Să ai grijă de grădină, măiculiță mea. Să aștept pe eu să se vină, măiculiță mea.